Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod. Astăzi jucăm Beware the Shadow Catcher. Da, oameni buni, acesta este un joculeț destul interesant. Suntem la restaurantul omului de la geam. Așa că haideți să vedem ce se întâmplă. Jucăm pe easy mode de data asta și pe toate cele 3 nopți. Foarte multe taxe. $2000. Uai. Da, mod, like... Pe mod nici măcar nu interesează. Ok. A făcut niște cafea. Na, nu vrem cafea. Măcar n-ascultai, nu știu ce. Ok, am înțeles care e faza. Opa, ok, deci, hai să luăm comanda. Tradiție să nu știu ce. Stack of pancakes. Ok. Pancake batter și 4. Una, 2, 3, 4. Bam. Ba. Să luăm farfuria. Gata. Ok. Și mai trebuie să adăugăm sosul. Șmecheria deasupra. Sirupul. Opa. Ok. Once cooked, the plate. Add butter and syrup. Ok. Deci, bam, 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 syrup. Perfect, hai. Da, foarte, foarte grandios. A plăcut? Let's go! Perfect. Tu ce vrei? Burger. Hai. Burger. Deci vreau un burger. Patty. Unul. Ok, am farfurie. Luăm un sandwich banda asta. Bam. Se facă ăla. Haide. Nu zic că vine acum. Ba da, acum vine. Ok, așteptăm. Hop, stai. Hai. Repede. Gata. Aha. Slăbuț. De aici. Încă nu l-am terminat. Hai.
Ok, sandwich topping, vegetables. Aici. Bam. Hai, fugi. Let's go. Ting. Ok. Tu? Red pepper ham omelet. Ok. Aia cred că era un pic mai greuță, dar e ok. Three eggs. Red pepper cubed și red pepper. Ok, deci. Cubed ham. Și red pepper seasoning. Haide, hai. Gata. Ia comanda. Astea să le punem înapoi. Gata. Ok. Destul de simplu. Nu e nimeni stânga, nimeni dreapta. Așa că a plecat. Bam, du-te. Aha. Noaptea întâi, ușoară. Until next time. Begin. Le jucăm pe toate trei. Ok, X, nu ne interesează. Din nou. Tu, ce vrei? Season steak with vegetables. Ok, cred că și cum se face. Închide. Ok, steak onto the grill. Nu aici. Aici. Bam. Wow, ăsta fuge acum. Am uitat. Ok. Va trebui să iau și seasoned chestii de alea. Să pun. Ok. Chopped vegetables and steak seasoning. Hai. Chopped vegetables. Ok. Gata.
Să o duc acum? Nu, mai bine aștept. Samantha. Mulțumesc că mă ajuți. Avându-te pe tine aici, jobul e mult mai ușor. Da. Uite ce fuge băiatul. Gata, fugi. Bam. Vai, foarte grandios, din nou. Hai, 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 hai. Zâmbește cheese. Perfect. Tu, ce vrei? BLT, hai. Bacon. Bam. Ok. Luăm de asta. De fapt, cred că... Cred că trebuie să iau și banuri. Bam. Ok. Și ce mai trebuie să adaug oare? Că nu știu. Sandwich topping vegetables. Opa. Ok, nu mă vede de aici. Aici, acum n-am mai fugit băiatul. Ok, bam. Gata. Ok, acum fugi. Fugi cu comanda. Aha. Ok. Mulțumesc. Tu? Aha. Veggie lasagna. Ok, aia e simplă. Nu! Hai, mă, frate! Ce care e vina mea? Revenim când suntem la ultimul din nou. Ok, chat, am revenit. Acum domnul acela de data asta vrea un sandwich, așa că noi îl facem. Da? Da, așa. Ok. Bam. Frumos. Perfect. Ia comanda. Și acum așteptăm să vină. Haide, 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 haide. Să mergem la ziua a treia, noaptea a treia. Terminăm. Gata. Ok, hai.
Cloud. În fine. Thank you, miss. Hai. Gata. Zâmbește. Perfect. Ok, și să se reîntoarcă încă o dată. Ultima noapte. Ok, deci avem toate bilurile terminate, adică gen toate taxele care le aveam overdue, gata. Mod, din nou, like, bro, niciodată nu-i atentă, dude. What? Din nou, cafea. Ok. Ei, uite. Ia. Cum am promis, am revenit. Și asta este ultima noapte aici. Ok. Hai. Let's go. Ce vrei? Opa. Mac and cheese sandwich. Hai, hai, hai. Ok. Water to boil. Ia uite cum alargă. Ok. Haide, hai, hai. Mai trebuie să punem macaroanele alea și după cheese-ul. Hai. Unde e? Nu-l aud. Guys, de ce nu-l aud? No way. Mă vede? Nu. Doamne ajută, Doamne, Doamne. Ce ăsta acum stă camp? Na. Nu-i slick băiatul. Ok, a plecat. Până fierbe ea. Pun petiu ăsta. Haide, hai, hai. Hai, bam. Ok. Înapoi. Shredded cheese. Like, omul chiar crede că ne poate lua pe la spate. Like, noi suntem prea buni, prea gameri. Oh! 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 What? What? Ăla e cumva el? Dude, what? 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 Tu acum vine pe aici? Na. Omul ăla chiar că e insane. Ce omul ăsta e ceva altceva. Clar. Să aștept. Hai că aștept. Nu știu ce trebuie. Vine pe acolo sau pe acolo? Mi-e frică. La ușă e. E la ușă. Doamne, mă, deci acum vine și pe acolo.
Doamne ferește. Hai, repede. Haide, hai. Hai. Dă-i-l, dă-i-l. Bam. Ce grandios. Hai, da, grandios. Hai. Grandios, grandios, dar vezi că e greu. Ok, tu. Tu ce vrei? Burger. Hai. Hai, te rog. Ok. Vreau un burger. Trebuie să luăm un patty. Pune la făcut. Nu vine de acolo. Bam. Bam. Oh, vine. Ok, fugi. Aici. Și eu vin aici. Gata, hai. Te rog. Vezi că te știu, mă. Băiatule. Ok. Ce fac? Ăla. Gata. Ok, tu mai vii pe acolo, nu? Nu încă. Cel puțin. Ia-l și fugi. Sau nu? Tot aici, frate. Las-o încolo de treabă. Așa, da, hai, mănâncă. Noi ne chinuim acolo să vedem dacă putem să reușim. Zâmbet? Ok, tu ce vrei? Red pepper ham omelet. Cred că luam ouă. De ouăle, bam acolo. 3. Acolo. De unde vine ăla? Oh, de acolo, de afară. Ok. Hai că am timp. Am timp, no way, chat, terminăm jocul. Yes, ok. Never mind. Hai. Ok, hai, red pepper și așa. Pleacă. Haide. Bam. Și ce mai trebuie? Ham.
Gata, gata. Chat? Absolut cinema. Absolut cinema. Trei nopți. Chat, am rezistat 3 nopți. Păcat. Aia? Of, Doamne. Păcat. Ha. Ok. Dar atunci, într-o noapte... No way! A revenit și-a adus un prieten. A prieteni! Wow! Dar ce s-a întâmplat cu Shadowcatcher-ul? Shadowcatcher n-arată deloc ca omul de la geam, dar îl avem ca și partener în jobul nostru acum. Nah, that's insane. Ok. Da, chat. Și cam asta a fost joculețul foarte interesant. Mi-a plăcut super mega mult. Dar dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!